Astăzi v-am găsit la un videoclip cu ăsta, jocul ăsta, nu știu cum se numește, partea 1. Trebuie să facem mobii aici. Am cont de băiat pentru că când îmi fac cont de fete, nu știu, mi le pierd. Și mi-am făcut un cont de băiat. Dar eu sunt fată. Stai să jucăm jocul ăsta. Și noi ne jucăm cu controllerul. Stai să vă arăt. Uitați, se vede? Eu mă joc pe controller. Ok, hai să ne jucăm. Să iau cheia asta. Bă, uite cățelul, că m-a văzut. Hai să facem mobilul ăsta. Ne trebuie 7 pisici. Și trebuie să facem toate obiurile astea, fraților. Hai să facem. Hai să facem mobilul ăsta. Se aude așa pentru că mă joc pe controlul. Nici nu știu să mă joc așa bine pe controlul. Hai că încerc. Ăsta e primul meu vlog. Stai să-ți sar acolo. Ok. Hai, bă, ce era să câștig, ce era? Ce mă enervează. Ok. Stați. Ok, hai să ne jucăm. Așa. Ce era să mă omoare cățelul ăla și... Bă, dar ce mă enervează? Ok, hai să ne jucăm. Bă, eu revin după ce ajung acolo. Gata, fraților, l-am ajuns aici. Stai, bă. Bă, fra. Stai, eu cred că trebuie să sar aici. Bă, fra. Nu stai că, bă. Că când ajung acolo iară. O să facem alt obiect și ăla o să punem la final, pentru că, nu știu, am făcut de 30-40 de ori, dar nu mi iese. O să fac la final ăla. Acum avem mobilul ăsta, nu știu, hai să... Ok. Revin după ce fac mobil ca să nu durează așa mult videoul ăsta. Ok, am trecut la... Uite, acolo era nivelul 2 și ăsta e nivelul 3. Am uitat să filmez, ok. Să facem asta. Ok. Ok, am ajuns. Ben. Ok. Asta e pisicuța. Ok, acum mai trebuie încă 6, nu știu. Cred că 6, ok. Hai să facem. Uite, asta, obiul ăsta. Hai să facem obiul ăsta.
Să-l facem. Oh. Aici sunt de... Bă! Ce schimb mi-a dat? Ok, deci înseamnă că pe aici. Pe aici trebuie să mă duc. Nu. Ok, și cred că pe aici trebuie să... Hai să vedem dacă o să... Nu, bă, fra. O să mai vin după ce o să fac ăsta, ok. Gata, uitați-vă, bă. Am trecut, hai să îi deschidem la pisicuță. Hai să iau pisicuța și să o duc. Ok. Ok, acum să ne facem un obi, hai să găsim un obi. Cred că e ok de aici. Hai să sărim. Ei, aici este ăsta. Cățelușul. Nu, ce era să cad, ce era să cad. Stai să urc aici. Ce se întâmplă? Nu. Uite ce gură mare are. Ce gură mare are cățelușul ăsta. Ok. Nu, bă, fra, iar am căzut. De ce, bă? Ok, hai să ne ducem pe aici. Ai, măi. Trebuie să mergem așa încet ca să nu mai cădem. Ok. Ok. Gata, mă, pisicuța, hai că te salvez. Hai să te iau. Pisicuța. Gata, uite. Mai trebuie câteva, hai. Ce e asta? Că asta n-am văzut-o niciodată. Ok, hai să mai găsim un obi pe aici. Să-l facem, să luăm toate pisicile. Nu, de ce? De ce? Nu. Dar lasă-mă în pace odată. Hai că mănâncă ăștia. Stai. Hai că eu mă duc pe partea asta lentă. Ca să mai... Bă, dacă țelușilor, lăsați-mă în pace. Ok. Era ceva acolo. Stai să iau asta. Dar nu, bă! Lăsați-mă în pace, cățelilor. Ce e asta, bă? Ce e asta? Stai să vedem. Nu, că mi-a dat schem. Stai că acum facem mobilul ăsta, ce e asta? Nu, dar nu mere. Știu cum să faci tu. Ne punem pe aici. Ne punem pe aici așa. Ei, nu. Nu mai fac mobilul ăsta, că cred că mă minte. Revin după ce fac. Gata, am trecut de nivel, acum ai nivelul 2, nu știu, level 2. Dar aici sunt mai multe pești.
și mă omoară. A, nu. Câini, am vrut să zic. Dar revin după ce fac și ăsta obiul. Am făcut obiul, dar acum mă joc pe telefon că controlul... Mă joc cu telefonul, că acum nu mai am baterie. O să la controlul ăla că ia pisicuța. Hai să o ducem. Nu mai am baterie la control, ne jucăm pe telefon. Hai să mai găsim un hobby să-l facem. Nu. Uita cățeilor! Nu am făcut de tot alergat așa. Ok, hai să ne ducem aici. Ca să facem hobby-ul ăsta. Ok, aici. Ok. Nu, dar nu, bă, fra. Ok. Uita, mă enervează. Ok. Asta. Nu, asta. Tot asta. Nu, ce... Nu. Revin după ce-l fac. Am făcut obiul. Hai să luăm pisicuța de aici. Și să o ducem aici. Ok, să mai găsim un hobby să-l facem. Ca să adunăm toate pisicile și să... După aia să... Și să facem și partea a doua. Mâine o să fac partea a doua. Acum au văzut, bă, dar câți aleargă? Aoleu. O să revin după ce găsesc un hobby. Am găsit pisica aici, hai să o luăm, să ducem. Nu, dar nu mai veniți așa, mă, după mine, dar nu așa, pisica e așa cum veniți după mine. Hai. Am luat pisica de acolo, din închisoarea aia, care nici nu era niciun hobby. Stai că, uite, mă fugăresc ăștia, câinii ăștia. Ok. Mai trebuie unul. Deci, știți ce hobby care am zis că o să fie la final. Deci, stai să-l caut. Uite, ăsta-i. Hai să ne ducem. Ăsta-i pentru finalul. Ok. Sper să-l fac repede. Revin după ce fac. Gata, uitați-vă. Oh! Bă, ce am crezut că o să câștig. Bă, era să-mi arăt fața. Ok, fraților, vedeți? Să câștig. Gata, am câștigat. Hai să vin să vorbim cu ea. Oh, wow! Aici am ajuns la plajă, nu știu. Am ajuns la plajă. Wow! Aici am la plajă. E fain. Ui! Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like și dacă nu v-a plăcut să dați, da, nu vă oblig, și să dați un follow. Ok, și partea a doua
o să fac. Acum, peste 2 ore, 3 ore o să fac partea a doua, pentru că nu vreau până mâine, că na. Ok. Și asta o să fie partea a doua cu ăștia, nu știu ăștia. Ok, asta o să fie. Și cam asta a fost vlogul. Pa, pa!